Da. Deci cum e? Doare tatuajul? Păi depinde de zonă. Așa, sunt din Cluj. Da. Exact, da. Ce tu? Eu ai filmat, scuze. Tăiați. Servus, oameni faini, bine v-am regăsit. Avem un nou episod cu un prieten drag, Claudiu, de la Black Sheep Tattoo. Și am vrut să facem ceva mai inedit și am spus hai să filmăm podcastul în timp ce facem și un tatuaj. Poate sunt sigur că este ceva bine și ne spune el mai multe despre proces, despre el. Claudiu, bine te-am găsit. Salut. Bine te-am găsit. Și eu pe tine. Cum ești? Bă, bine. Bine, puțin somnoros, dar merge. Ok. Zi-mi puțin așa, cum ai început partea asta de tatuat? Bă, din greșeală. Din greșeală? Literalmente din greșeală. Că, na, eu întotdeauna am zis că vreau să trăiesc din artă și asta am făcut. No, super, deci Da. de mic ai cumva. Yeah. Da, am ajuns odată undeva prin 2014, 13-14, să merg cu vărul meu să lucrez cu el în Germania. Ok. Pentru o perioadă de vreo 8 luni de zile ca și arheolog. No, super. Și de ziua lui i-am făcut un portret. Și prietenul său cel mai bun a văzut portretul și a zis literalmente, bă copile, nu vrei să ții niște aparate ca să repar tatuajele mele? Zice, bă, că facem așa. Și am făcut o chetă de 150 de euro sau cam așa ceva de pe eBay și ne-am luat niște aparate. 2 săptămâni mai târziu să băteau ăștia. Bă, copile, eu ai zis că pe mine mă faci. Nu, că eu am vorbit cu el înainte, că pe mine mă face. Și stăteam acolo într-o cameră cu 5 oameni pe lângă mine și începeam să-l fac și pe vărul meu și pe Popa, prietenul lui. No, super. Și cam așa am învățat eu. Deci ai avut așa succes din prima. Nu pot să zic succes, nu știu, eu sunt recunoscător că am avut cobai. Deci că am avut prietenii ăștia care și-au pus încredere în mine și am putut să exersez pe ei. Okay. De obicei, prima dată, e așa, ești cu morcovul, știi? Primele tatuaje pe care le faci la clienți, așa, poate prieteni pe care nu cei amici sau oameni așa pe care nu-i cunoști, nu ești foarte șmecher, ești emoționat, ești acolo, fiind în un mediu foarte friendly, I was just playing around și mi-a fost ușor. Bine, acum eu făcusem arta. Până atunci deja terminasem facultatea de artă și cochetam și întotdeauna am făcut. Mi-am câștigat existența din artă, portrete la comandă și tot așa. Și tatuajele au fost așa, mi-am schimbat pur și simplu pânza, să zic așa. Da. Și a fost easy. După aia am venit din Germania în 2015, m-am mutat înapoi în orașul meu natal și am continuat cu tatuajele. De unde ești deloc? Eu sunt din Carei, de sus satul mare. Și Careiul mă știa deja de la desene, de la portrete, de la tot felul. Și că eu am intrat foarte repede în piață. Numai că m-am plictisit foarte repede și n-am mai vrut să tatuez steluță cu infinit, infinit cu steluță, infinit cu inițială, infinit cu pană din care iese o persărică. Știi tu, only God can judge me. Și așa mai departe. Și am zis că, bă, trebuie să vin într-un oraș mai mare ca să evoluez, să cresc, să... No. Și primul tatuaj pe care l-ai făcut în Cluj? Nu, în Germania. Cum s-a simțit? Prima dată când ai pus mâna pe o mașină de tatuat? Prima dată am făcut pe piele artificială. Ok. Popa mi-a zis că de copile prima dată exersez pe asta artificială și după aia vedem. După ce au văzut că mă mișc bine pe aia artificială, hai. Am început să-i fac contururi, să-i umplu peștii lui, coi și tot așa.
Deci avea niște perechi pe care Da, era plin cu tatuaje băiatul. Și am început să-i reconturez toate tatuajele. Și uite așa, la un moment dat deja îmi dădea mâna liberă și zic, fii atent, hai, deja poți să faci tu. Ok. Și mă gândesc că se simte foarte diferit față de pielea artificială? Da. Deci pe pielea artificială te chinui, zici că nu știi să faci nimic, nu-ți iese shading-ul, nu-ți iese packing-ul, e așa, e horror. În schimb, pe piele de om, e mult mai ok, e mai elastică și ai feedback, o simți mai bine. Pe pielea artificială așa bați într-un silicon din ăla, nu știu, e nașpa. Hai că sunt și silicoane mai bune, așa, să zic, mai de calitate, dar te cam lupți cu el. Cu pielea e un pic mai sincer, mai ușor. Și acum de câți ani trăiești, ca să zic așa, din asta? Păi, din 2014, în 2015 eram în Carei, la fel tot în 2015 m-am mutat în Cluj și am început să tatuez acasă, obviously, ca și oricare începător. După aia, deci cam da, trăiesc din asta din 2014-15. De vreo 10 ani, cam așa. Da. More or less. După aceea ai venit în Cluj și tot așa în chirie sau? Da, clasic. Păi nu? Dar n-am avut eu 100.000 de euro, 100.000 de euro să îmi iau un apartament. Dar da, clasica chirie. Și începusem, nu știu, până 2016-17 deja aveam ceva clientelă. Și mi-au scris niște băieți de la Black Sheep pe vremea aia. Zicea că, bă, băiatul, nu vrei să vii la noi? Și am zis că, wow, ești prost. Deci Era mare lucru să, știi, să te cheme cineva la salon și... Da, m-au chemat la Black Sheep pe vremea când era condus de altcineva. Ok. Și am ajuns acolo. Deci cumva exista salonul dinainte. Da. A fost. Și cu anii s-a schimbat conducerea, am preluat eu cu încă 3 colegi. Din 2021, da, ceva de genul. Deci din 2021 e al nostru. Super. Mă gândesc că merge bine. Bă, ar putea merge și mai bine. Ca în orice business. Da. Da, este un pic tristuleț acum. Și cu piața, și cu inflația, și cu economia, și cu toate situațiile. Nu-i mai ce a fost înainte de pandemie, de exemplu. Deci înainte de pandemie era cam lux. După ce a venit pandemia, s-o cam am lăsat așa lucrurile. Dar cumva ne revenim. Acum, încet, nu știu. Habar n-am. Poate trebuie să mergem la război, ce vorbim. Nu. Da, asta e ce mai bine dacă începeți să vă reveniți. Yeah. Care e stilul tău preferat așa de tatuaj, dacă... Ai. Pentru că din câte știu, fiecare artist dintr-un salon are câte un stil, câte un... Da. Acum, eu, sincer, îmi place să fac de toate. Îmi scriam mai de mult pe Instagram All-Rounder Wonder Boy. Adică fac de toate, pentru toți. Dar, ce zic, îmi place, aș tatua toată ziua anime-uri.
Deci anime-uri, desene animate, watercolor, realism, nu știu, vezi că nu... Am văzut că ai și mă, tu câteva nu mă pot decide. desene. Da, bine, asta e... Eu sunt cu Cartoon Network, o să fiu întotdeauna, așa o să mor, aia e clar. Dar... nu știu, să zicem că aș face toată ziua chestii de anime, da, deci cu anime-ul nu m-a săturat niciodată. Dar în același timp, după aia, dacă pot să zic așa, aș face și realism în continuu. Așa, chestii foarte clar obscure și foarte detaliate, că eu am foarte multă răbdare și îmi place să migălesc la un tatuaj foarte mult. Am simțit și am văzut. Vai, da, câteodată mai am clienți și cu tatuaje mai realistice, mai detaliate și într-o zonă un pic mai sensibilă. Și începe breaking point-ul și mai ai mult? Oare cât crezi că? Păi, și nu vreau să le spun că, bă, frate, eu aș mai sta 2 ore acolo, sincer, să migălesc, să fac pointillism, literalmente, să-ți fac acolo un degradé din puncte. Și se vede așa pe față când îi zic adevărul. No. Da. Și zice că, bă, bine, lasă, hai că putem face pe data viitoare, că nu mai pot, sincer. Deci nu am... Da, sincer, așa credeam și eu la primul tatuaj, dar după aceea, la ultimul pe care mi l-ai făcut, am zis ai mâna liberă, fă ce vrei, cât vrei. Ba, da. Problema era că m-a presat timpul, că eu mi-am făcut tatuajul în timpul săptămânii și trebuia să ajung la ora 3:30 la muncă. Da. Și poți să-i mai spui șefii că ai avut o problemă, că ai pierdut autobuzul. Analize medicale. Da, analize medicale. Ai căzut pe scări și ți-ai rupt piciorul. Dar nu poți să-i spui că am întârziat, că am vrut să mai las pe artistul meu de la tatuaje să mai facă niște stele sau un detaliu, așa. De ce nu? Multe... Bă, să știi că eu, la aici la mine, la job, la Dream Job, am zis că nu obosesc niciodată, știi că hai că e de el, că... Dar să știi că dacă bag așa o săptămână întreagă, în fiecare zi, câte 4-5 ore, se simte, tati. Se simte, crezi că nu ai nimica, dar după 4-5 ore de lucru, în fiecare zi, este hardcore un pic. Da, bine, acum depinde cât vrei să lucrezi. Că poți să fii mai lejer, să faci un tatuaj pe zi, cum fac eu de regulă și cam atâta și pe aia mă car acasă. Da, asta depinde cum vrei să evoluezi tu, salonul, mă gândesc. Da, depinde cât ai de plătit, cât de mult îți trebuie bani. Da, cât de mult îți trebuie bani, cât de mare e chiria. Exact, exact. Bă, da, la început m-am chinuit un pic, dar așa e în artă. La început ești muritor de foame, dar trebuie să nu te lași. Și dacă te ții de treabă, eventually, o să fie bine. Și că îmi spuneai de partea ta de desene preferate și de Cartoon Network, care a fost primul tatuaj pe care ți l-ai făcut și cum s-a simțit? Ăsta, Mojo Jojo. Nu cred că au avut nu cred că l-am ales pe Mojo Jojo numai așa că, sunt nebunit după el. Și pur și simplu ăla mi-a venit primul în minte și am zis că, oricum eu vreau să fiu cu Cartoon Network peste tot, așa că hai să începem cu asta, random. Te ascult. Cum mi s-a părut, eram emoționat maxim, eram giggle așa. Și când am văzut că când am intrat prima dată acu în piele, eram interesant, creierul meu încerca să conecteze acolo, ce e asta, de unde e, că nu știa de unde să ia, că nu e nici durere, nu e o senzație foarte ciudată, pe care nu ai mai simțit-o niciodată. Te aștepți tu să zici că e cam așa, dar a fost interesant. Gen,
o ușoară iritare și după aia m-am luat cu vorba și cam a fost. N-am mai simțit. Adică, ba, simți, dai seama, nu. Puțin, dar nu... Sunt zone în care ești, hai de capul meu, ce dracu e acolo și sunt zone în care simți numai că se apasă ceva pe piele și de parcă nu e nimic. Da. Deci... Da, chiar cum povesteam înainte să ne apucăm de toată treaba, cum mi-a făcut colega ta un tatuaj în zona asta. Pe biceps. Da, pe biceps. Am simțit că nu era nicio treabă, eram pe masă mai că adormeam și îmi spunea că ori ești foarte obosit. Bă, da, depinde, că nu la toți. Nu pe toți îi doare la fel. Exact, da. Aia voiam să ajungem și la partea asta cu experiențele cu clienții. Da, am animale care stau 4 ore pe coaste și zic că, în special femeile, că mă gâdilă, că stai un pic, așa, și sunt alții care după 15 minute pe coaste îi vezi cum se strâmp acolo, deci nu, depinde de fiecare. Ce pot să zic e că sunt anumite zone, de cum ar fi scalp, față, zonele inghinale, zonele de interior, pe coapsă, la laba piciorului și palmă, acolo cam la toată lumea o să fie mult mai... Deci toată lumea o să aibă toleranță mult mai mică acolo. Da. În schimb, pe coaste, pe unde toată lumea zice că doare pe coaste, nu, s-ar putea să nu te doară, s-ar putea să te doară, s-ar putea să suporți mult mai bine decât alții. Dar, da, de regulă femeile sunt vikinge și bărbații sunt mai pusilei. Asta întotdeauna așa e. Da, am biologic. Da. Chiar tu mi-ai făcut ultima oară un tatuaj pe coaste și cum spunea toată lumea, mamă, pe coaste doare foarte tare, chestia genul ăsta, mi-am făcut și un film, dar nu, ai văzut? Ok, mi-am dat film că mă așteptam la ceva mai rău, dar a fost... Dar toată lumea își dă film, de capul meu, mai ales dacă vii la primul tatuaj, vine lumea de acasă, cu ore citite pe forumuri, pe nu știu ce, vine la salon, gata, pregătit, am citit pe net că aici doare, că nu... Și când trec primele 3 secunde, dar nu atât, am crezut că... Da. Deci, așa a fost și maica mea. Săraca aici, e o scumpă. Când am tatuat-o prima oară, da. Cum a fost a fost maxim de panică. Prima dată pe mama ta? A fost foarte tare. A fost o chestie de mândrie. Dar, era teroare, era gata. Zic, dar cum? Că dacă o să doară, că n-au, Deci mi-a fost pișul, deci Doamne. Și, evident, au trecut 2 secunde, că numai atât, dă-i, deci nu am avut nici o treabă. Unde a fost primul tatuaj la ea, dacă pot să întreb? Pe antebraț. Dacă vrei, poți să și ghicești ce și-a făcut. În fluturi, ceva, sau floare? Nu. Numele tău? Ai văzut? Da, și-a scris numele meu caligrafic, așa frumos. Și l-am făcut acasă, în Carei. Super. Mi-am dus culele acolo. Mai făceam în 2018-19. Mai mergeam la Carei și îmi duceam sculele. Fai de capul meu, pe de ala nu era concediu, bă, că am văzut că ești aici, auzi, nu vrei să faci, că... Taică-mă la fel, când vii acasă să-mi faci i-am făcut și lui taică-meu un cal. Pe tot umărul, brațul. Și după aia și îmi scria, bă, când mai vii la noi, adu-ți sculele. Zic, bă, nu mi aduc nimic, lasă-mă, hai tu la Cluj, că... Deci cumva să obișnui lumea că nu vin, când vin la care când merg la care nu-mi duc sculele. Nu, dar îmi place să fie steril tot așa. Da. În bucătărie, deși în 2015-16 așa, făceam acasă. Bine, tot nu era mediul ideal, dar n-am avut niciodată probleme așa, că m-am infectat sau că nu știu ce. Da. Și faza asta cu infectatul, cât timp nu se întâmplă nimica în timpul ședinței, ești ok, nu... Dar contează ce face clientul, știi, cu el. Ajunge acasă și nu știu ce... Am mai avut din astea.
Că gen, i-am făcut tatuajul și i-am zis, bă, fii atent, dai grijă la transpirație, nu te băga acolo, nu face aia, nu face aia. Și după 2 zile... Hello! După 2 zile, nu știu dacă ai de tatuat? Da. No, bine, hai că ai loc de camere, de... Salut, okay. Medea! Da. Da. Vorbeam acum 5 minute și de tine. Deci, da, mai ziceam că ai grijă de el, ai grijă la transpirație, nu sta în soare, nu... 2 zile mai târziu, bă, cred că mi s-a afectat un pic, nu știu ce. Dar ce ai făcut? Pe că știi, am mers la fotbal în seara aia și am transpirat un pic. Păi, bine. Man. Și, bine, a fost nimic toată. Am făcut o scoarță așa undeva în 2-3 cm și că mai a fost și a revenit. Dar o zis el, da, știu, eu am greșit, că, nu, vezi, deci cam așa se întâmplă totdeauna cu infecțiile. Dacă faci tu ceva de moaca, atunci... Deci nu prea ai avut tatuaje infectate? Nu, adică nu. Am avut 2-3, dar întotdeauna mi-au spus că, bă, știi, am stat în soare cu el și m-am dus sub folie și au început să... Deci, totdeauna din greșeala lor, știi, din vina lor. Și întotdeauna, ca prin minune, s-au vindecat ok, nu a fost nimic ca hardcore. Da. Deci aia zic că dacă se întâmplă ceva rău, se întâmplă și se întâmplă aici și se vede din ședință, știi? Începe să se inflameze, să fie roșu, să te doară. Da, exact, și te oprești dacă cumva ai o alergie, o reacție, o ceva. În rest, doar din cauza ta se întâmplă de regulă. Faci tu ceva cu el. Da. Da, mă gândesc că din 2014 ai trecut prin foarte mulți clienți, foarte multe tatuaje. O, da. Să întreb puțin cum au fost cele mai interesante experiențe, cele mai plăcute și apoi și cele mai neplăcute. Cele mai plăcute? Bă... Cel mai plăcut tatuaj pe care l-ai făcut vreodată? Uai, nu știu, nu, sunt prea multe. Sunt mult prea multe. Sau unul care ți-a rămas așa în minte? Toate, măi, și ăsta ale tale sunt superbe și mi-a plăcut să le fac. La mine nu prea nu am o preferință, sincer. Pentru mine e că, că ce-ți place, cum mai zici și înainte, știi, ce-ți place să tatuezi cel mai mult, care... Bă, pentru mine e desen. E că am schimbat pânza, atâta tot, dar pentru mine e desen. Pentru mine că fac morți și draci sau fac anime și inimioare, tot îmi place maxim. Deci eu desenez. Pentru mine e... I'm in the zone already, știi? E gata. E GG pentru mine. Dar, da, ce să zic, cele mai frumoase, cele mai plăcute chestii sunt atunci când îți dă mână liberă, bă, fă aia și îți dai de lir, atunci e drăguț. Dar în același timp mă bucur și la tatuaje mai micuțe, mai puțin semnificative, dar potrivite pentru persoana respectivă, da. Sau când știe să-și aleagă un tatuaj, e și foarte drăguț. Sau când mi ascultă un pic de sfaturi, că vine unul din ăla foarte căpos și bă, că vreau acolo și zic, bă, nu vrei să schimbăm un pic, nu vrei să schimbăm zona, că nu o să fie ok. Da, că bine zici, știi? Adică vine cu o idee gata făcută și în 5 minute vorbesc un pic cu el și schimbăm total. Zic, bă, da, într-adevăr, că arată mai bine. Zic, mersi că ăla sunt momente frumoase. Da, e un lucru foarte bun să asculți de tatu-artistul tău. Bă, asta le vedeam eu personal, sfat mereu persoanelor care vreau să-și facă primul tatuaj și nu știau ce să-și facă sau așa și am zis, du-te acolo cu o idee și o să îți schimbe puțin firul, o să spun unde să faci, că tu poate vii cu ceva de pe net, spune vreau capul ăsta de mort aici. Exact. Și pe mână, dar el vine cu un dita mai tatuat și el are mână mică. Păi da, sau cu super mega capul de mort detaliat, dar el vrea atâtea. Da. Știi? Și îi zice, eu explic, bă, că nu se poate, nu se putem să scoatem detaliile acolo, o să fie... Păi dar nu, că uite, ca la ăla. Zic, da, boss, dar ăla e
omoplată, e de 20 ceva de centimetri. Și nu se poate. Eu ți-l fac, dar în câțiva ani dispar toate detaliile. Știi, un microrealism de ăla. Și ăla nu o să stea. Așa, și cele mai nașpa momente, întâmplări, nu știu, oamenii care put. Deci mai sunt care vin așa mai nespălați. No, aia e un pic hardcore. Eu sunt prea cu bun simț, eu nu pot să le zic, bă, Da, puți, du-te dracu și te spală. Vezi că avem baie acolo. Da. Cumva avem și acolo pe o chestie. Dacă ești minor beat, drogat, nespălat, nepoliticos, cumva sugestiv, în baie ținem spray-uri, tot felul de deodorante. Am văzut că ai ceva acolo, Da. parfum. Da, și parfum, că zic, bă, dacă te simți așa, du-te repede la baie, fă să fii. Dar nu. Am întâlnit oameni care era incredibil, era ireal ce mireasmă aveau după ei. Și nu, am trecut toți, l-am tatuat, au plecat, ne-am bucurat că au plecat. Cam aia e. Alte neplăceri, nu pot să zic că... N-ai avut cumva clienți că auzeam, de exemplu, povești că poate ori leșinat la tatuaj sau așa? Bă, de leșinat, personal, mie, nu. Semi-leșinat. Era așa unul care, bă, se face rău și începea așa să lăsească și cu o întrebare de retardat. Ești bine? Și el era... Și l-am ridicat frumos, l-am pus jos. Evident. Ai mâncat? Nu. Nu. Ce ți-am zis? Apoi că n-am avut timp. Și pe 20 de minute de pauză, de țigară, de nu știu ce. Și-o revenit și am continuat tatuajul. Tot în aceea zi, altul, primul lui tatuaj, eu îi povesteam de grecul ăsta căruia se făcuse rău. Începe și ăsta. Bă, cred că mi se face și mie rău un pic. I-ai dat film. Da. Și tot așa, cu 4 pauze de țigară, și-a revenit și el. Și am început să-l tatuez din nou și-a rezistat. Dar bine, el a venit și cu dita mai sleeve-ul, adică sleeve-ul, half sleeve. Avea dita mai coifișul pe tot brațul, de pe umăr până pe braț. Deci, ca și prim tatuaj, e hardcore un pic să faci așa ceva. Și a rezistat și el. Altă dată am mai avut un domn care tot așa am zis, bă, hai mâncat, hai odihnit, hai nu știu ce. Ăla era ceva mecanic. Au venit la 6, nu, la vreo 4-5 după masa, el lucrând de la 6 dimineața, nemâncat, ăsta rupt. Și am început să-i fac o jumătate de oră, început și ăsta așa să... Deci ăla dacă pica, nu mai ridicam, deci nu, deci m-am bucurat că nu picat ăla pe jos. I s-a făcut așa puțin rău. Am amețit, ne-am oprit, nu mai vine niciodată, nu l-am mai văzut pe ăla niciodată la cred că s-au supărat sau nu știu. Da. Și cam atât. Nu știu, eu personal nu. Am mai avut colegi care erau începători și s-au speriat odată. Eram dincolo, când înainte să mutăm aici. Și stau așa dintr-o cameră și mă duc așa de la birou și era o colegă de-a mea, hai că... Și era unul așa acolo, a dormit. Dar culmea că nu a picat, că era agățat în scaunul ăla cervical și stătea așa cumva arcuit, mai deci a fost ca în filme. Și m-am dus frumos, l-am așezat în poziția de siguranță. Am palmit așa un pic de câteva ori și a revenit. I-am dat apă, și au continuat și tatuajul. Deci cam atât, asta a fost hardcore. Cel mai hardcore, nu... Cam vorbești cu clienții, mai ales când sunt la primele tatuaje, zici, no, cum te simți, eu totdeauna aveam grijă, știi, după 3-5 minute, nu, ești ok? Cum? Da. Și atunci îl cam simți. Dacă e ok, dacă vezi, dacă da, nu exact. Nu trebuie să fii zmeu la tatuaje, că toată lumea știe. Tatuajele dor și câteodată pot să fie destul de insuportabile, așa că nu-i
Nu un loc în care să vii, gata, eu nu schițez nimica. Nu, boss, că nu o să râdă nimeni de tine, că toți am trecut până asta și nu ești mai puțin bărbat sau mai puțin femeie dacă începi să te plângi la un tatuaj. Plânge-te, boss, că it's ok. Da, e normal. Da. E o durere tolerabilă, dar totuși o așa te frământă, te irită, o iritare. Și ai avut ședințe în care trebuia să ai oprit sesiunea pentru că durea prea tare pe persoana respectivă? Da. Foaia, am avut un tip, săracul. Am avut un proiect imens pe coaste. Ok. Și că era cadoul lui pentru el că a reușit să scadă în greutate și era foarte drăguță ideea, dar și era și conceptul în sine era foarte frumos. Și am început să-l facem. Fai de capul meu și săracul o să rezista o oră și ceva, maxim o oră și ceva pe coaste și gata. Zicea că gata, nu mai vreau, data viitoare. Și din 3-4 ședințe am ajuns să facem vreo 8-9 ședințe. Deci venea câte un pic, o oră, pam, pleca acasă. Venea în câteva săptămâni sau poate câteva zile, că îl făceam așa progresiv de jos în sus, cumva pe elemente și puteam să facem consecutiv în fiecare zi dacă era până acolo. Și nu putea să reziste. Deci îți dai seama, să-ți începi ceva pe coaste și să-ți dai seama, zici, aoleu, cum doare. Deci nu... Mai ai poze cu proiectul respectiv? Nu știu. Nu cred, e foarte de mult. Nu cred că l-am... Trebuia să-l postez. Dar nu cred că l-am postat niciodată, că mi se părea mie că nu-i terminat și nu a mai venit băiatul oricum. Tot ai zis, dacă tot ai zis că era neterminat, ai avut momente când ai greșit tatuaje? Da, clar. Dar acum depinde de tatuaj, de concept. Unele tatuaje îți permit să greșești. Adică dacă faci un realism, n-ai nicio că sunt acolo fire de păr și că nu vezi tu cum e stencil, cum e șablonul, da? Șablonul e doar așa, un ghid. Câteodată spui numai chestii de guidelines, așa, și te uiți și le produci acolo și îți dai tu delir, cum să faci tu acolo umbra, degetul să fie mai altcumva înclinat sau șuvița de păr sau ochiul sau... Și că nu respecti tu șablonul sau că greșești ceva, în anumite stiluri e foarte ușor să acoperi, nici măcar nu-ți dai seama. Dar în schimb, dacă ai de făcut un cerc și două linii drepte, nu ai acolo, nu poți să o faci așa un pic mai stângat. Hai că e interpretare, nu, acolo e rău. Acolo, da, e rău. Da. M-am gândit că poate sunt persoane care au mai greșit un tatuaj și clienții nu-și dau seama. Bă, da. Unii dau, unii nu. Dacă n-ai ochiul format, îți dai seama că nu o să-ți dai seama. Nu, cel mai hardcore ce am pățit a fost cu un tatuaj mare, era așa pe umăr, piept, braț, un stil așa maori, cumva. Okay. Și pe spațiu negativ erau niște chei. Era o cheie sol, o cheie de bas și niște note muzicale. Și aici pe umăr era o cheie sol, care coada de sus și vine aici pe claviculă, cumva pe umăr. Și aici, unde e cheia sol, trebuia să fie liber. Adică era maori, așa, spațiu negativ, cheia sol și iarăși continua. Și eu m-am dus, am făcut aici să unesc linia și m-am tot dus până încoace, așa, și mi-am zis, fai de capul meu, aici trebuia să fie spațiu negativ. Eram, no, bun, hai să vedem ce facem. Și i-am dat cu alb maxim în ședința aia, adică intenționat să fac traumă mai mare, ca să facă rană mai mare, ca să se decojească și să pice cât mai mult de acolo. Când a venit a doua oară, era așa un fel de gri. Am mai dat iar cu alb foarte mult. După 2-3 săptămâni iar a venit. Era gri deschis, de-abia se mai vedea. Și după a treia ședință am venit cu ocru. Okay. Și am făcut culoarea pielii, iar așa. Și eram literalmente, ok, I can delete stuff. Adică pot să șterg chestii.
Acum m-a ajutat și faptul că el a fost foarte păros și avea piele foarte așa cu pori și accidentată, era teren așa foarte accidentat, nu era foarte nete. Și atunci m-a ajutat și chestia aia, că nu era... se obstu masca ușor. Dar zic că după câteva ședințe de alb și ocru, poți să ștergi chestii. Aia a fost cea mai hardcore chestie ever. În rest... La orice casă mai mare se întâmplă să mai bulești un tatuaj. A fost și cu unul, cred că cu scris greșit. Amândoi, eram în engleză, două și era D-H-O-G-H și era fără H. Fără TH, era T-O-G-H sau ceva de genul. Amândoi citim, da, frumos, hi, ha, bă, trec vreo 3 săptămâni și îmi scrie asta. Bă, tu știi că noi n-am scris bine? Bine, dar atunci la salon și eu eram perfect ok, tu erai perfect ok, l-am citit. Și tipul oricum a plecat în sănătate. Dar am zis că dacă mai revine, îi facem așa un radical de alea, știu, o din aia și cu roșu, ca un fel de corectare. Și zic, hai că ne scoatem cu chestia aia. Dar da, s-a întâmplat și din astea, de aici. Cum zicea aia, doar oameni suntem, nu? Corect. Deci acum ai văzut că poți să și ștergi tatuaje? Bă, da, sincer, cu răbdare și ingeniozitate, cam poți. Poate rămâne ceva urmă, dar eu zic că poți să faci minuni dacă ai cu cine, dacă ai pielea de care ai nevoie, dacă ai și zona, să pot face minuni. Da, pentru că mă gândesc că sunt persoane care au o piele mai complicată, să zic așa, sau... Neapărat pielea complicată, corpul le respinge tușul mai mult decât ar trebui. Și am avut așa un tip, nu vreau să cred, primul din mii, pe care îl tatuam și venea la a doua ședință și când vedeam cât o rămas, zici că era așa, s-a dus jumate, mai mult de jumate, s-a dus jos. Eram, what? Bun, i-am făcut a doua ședință, iarăși, color, dita mai câinele, colorat, cu fundal, cu watercolor. A venit a treia ședință, au rămas 60%, 70%. Eram, bă, nu, ce se întâmplă? Deci au zis că și el, că nu mai rezistă, că își bagă picioarele. Aia e să fie ultima ședință. Și după aia nu mai venit și au zis că aia, că rămâne cum rămâne, da, asta e. Deci era primul lui tatuaj, dar aparent au avut surpriza neplăcută să aibă un corp care îi respinge tușul foarte, foarte, foarte mult. Deci nu am mai văzut așa ceva. Deci literalmente, și nu că eram începător pe atunci, că atunci deja eram ok. Tatuasem de ani de zile. Dar nu stătea, bă, la ăla nu stătea tușul în piele, îl respingea foarte mult. Acum nu cred că n-avea el grijă de el și că făcea el ceva măgării, că n-are cum. Ieșea mult prea mult ca să, știi? Ca și cum ajungeai acasă și începeai să te dai cu pelea de sârmă pe el sau... Deci, practic, poate să respingă pielea asta. Da. Și cât, de exemplu, acum, că cât intră tușul în piele, în general? În al doilea strat al pielii, în derm. Acolo stă tușul. Deci... un milimetru și ceva. E acolo un soft spot. Unde să bagi. Și ce vreau să te întreb așa puțin acum despre aceste mituri ale tatuajelor. Da. Industria asta sunt o grămadă. Deci am auzit că... Albul doar cel mai tare. Că albul doar cel mai tare. Că tatuajele color nu stau sau nu se vindică sau se duc într-un an. Cum am vorbit înainte, cu durerea. Da. Și poate ai auzit tu altele, poate ne
Spui, poate de unde au provenit, poate... Asta cu albul doare cel mai tare, e clasică. Da, am văzut și aia și cu tatuajele color. Tatuajele color că ce? Că nu rezistă așa bine culorile? Da, că nu rezistă în timp, că... Păi, pentru că e color și pentru că trebuie să te gândești logic. Fizic, culorile nu au contrastul așa puternic ca și alb-negru. Știi? Adică un contrast alb-negru e contrast alb-negru. În schimb, un contrast portocaliu, verde, ocru, nu o să fie așa puternic și de aia, știi, zice că nu stau așa bine. Bine, de aia și de aia că dacă stai în soare cu ele, ți se duc. Eu, albastru ăsta al meu, se miră lumea că, bă, ce bine stă ție albastru. Uh-huh. Da, boss, mi-mi stă bine albastru în piele de 6 ani, dar eu când, la prima, nu știu, când deja începe să fie cald, când e soare afară, eu nu ies din scară, eu nu ies din apartament fără protecție UV. Deci eu totdeauna când e soare afară, eu m-am dat cu 50 FPS de la. Deși e acum. Acum... Nu, acum soarele ăsta nu e așa de puternic. Adică, pe timp de iarnă, toamnă... acum și până în ăștia, după ce ai tatuaj de mult timp. Toată viața, n-am treabă. Bun. Deci toți anii, nu... Că dacă s-o vindecat, gata, e protejat. Nu, mi-a găsit, iubita mea, cea mai tare chestie ever de la Decathlon. E o bluză sintetică, așa, de un material de la sintetic. Okay. Subțire, așa stretchy, cu protecție de 50. Și ne-am dus în Turcia, eu n-am dat-o jos aia. Și nu m-am bronzat deloc. Deci a fost amazing, absolut amazing chestia aia. Deci, da, dacă stai cu tatuajele în soare, zic așa, cel mai mare dușman al tatuajelor e soarele. Deci, el ți le mănâncă, ți le radiază. Dacă stai în soare prea mult, nu o să mai ai contrastul ăla pentru că te bronzezi și, pielea se exfoliază și tot așa. Ok. Deci acolo ar fi mitul. De ce alea colorate sunt mai... Pentru că, una la mână, la colorate nu ai contrastul pe care l-ai la alea negre. Și la tușurile colorate s-ar putea să ai anumite reacții, s-ar putea să le respingi pe unele, că conțin și astea tot felul. Mai de mult erau alea care conțineau metale grele și whatnot, dar acum toate sunt pe bază vegetală și e mult mai ok. Dar am auzit și am avut reacții și feedback de la oameni care se plângeau de roșu, de exemplu, și albastru, verde, care la unii stau mai greu în piele, știi, corpul resping. Deci aia este cu tatuajele colorate. Cu albul care doare mai tare, doare mai tare doar pentru că este pus ultimul. Deci e doar senzația aia. Când stai 3 ore. Da, după 3 ore, 4 ore de ședință, hardcore, și zice ăla, stai că mai trebuie să facem highlight-urile. Și vii cu un ac micuț și începi să faci highlight peste toată zona aia inflamată, înseamnă că o să te doară ca dracu. Da. Plus că și albul, de regulă, e un pic mai gros, mai văscos. Și trebuie să insiști un pic câteodată mai mult cu el. Și de aia doare mai tare, pentru că e pus ultimul. That's all. Nimic altceva. Ce alte mituri ar mai fi? Nu știu, să mă gândesc. Când eram la început, și eu ziceam la fel, eram primii 2 ani de tatuaje, ziceam că pe coaste doare cel mai tare, că pe coaste doare, zic da, pe coaste doare. Până când a venit un unicorn de tipă și am stat 4 ore pe coastele ei și zicea, hai că mă gândile. No. Din ziua aia n-am mai zis niciodată că pe coaste doare cel mai tare. Am zis, ce ai tatuat? Da, era primul meu portret, cred că așa și cu ceva. Okay. Da, eram emoționat maxim acolo. Da. Am zis că nu stai să vezi cum o să miște asta, nu o să poți să stea, nu o să... N-avea nimic, nu schița nimic. Culmea, aceeași tipă,
a venit ani mai târziu să-și facă un tatuaj pe antebraț, aici. Și să scrie să scrie family, cred că. Deci s-o plâns, cum nu s-o plâns nimeni. Deci am boss, dar ai stat 4 ore pe coastă, ai fost viking acolo, ce? Vai, că nu-ți dai seama cât de tare mă doare aici. Nu, deci, vezi? Da, aici să știi că ai dreptate, deci tatuajul de pe coastă, de pe stern, de pe biceps nu m-a durut atât de tare cât m-a durut cel de pe antebraț. Nu, there you go. Da. Și, de exemplu, sunt curios, ce tatuaje nu ai mai face? Întrebare foarte bună. Nu știu, să zic așa, să mă gândesc un pic la ce n-aș mai face. Nu cred că am așa o idee, un concept ce nu aș face. Sau unde a fost în cel schimb, unde n-ai mai face? Pe zona corpului, unde a fost cel mai ciudat? Nu, atâta timp când nu vii în zone intime și tâmpite, nu există regulă. Dar ca și concept, nu pot să zic că n-aș mai face șerpi, n-aș mai face nu știu ce. N-aș mai face idei proaste, să zic așa. Și acolo sunt sute, pur și simplu că clientul crede că o idee bună să-și facă nu știu ce geometric într-o zonă foarte, foarte distorsionată, pe mai multe planuri și el crede că o să iasă maxim. Și eu când văd ce vrea să-și facă, îmi zic, e imposibil, o să se deformeze tot, n-are cum. Dar eu așa vreau și încăpățânat de el. Și din aia care oricât le spune, nu înțeleg. N-aș vrea să mai am clienți de genul încăpățânat, da. Să mă cert cu ei, să le spun că hai, te rog, că nu că așa vreau. Ca după ani de zile să zică că știi că ai avut dreptate, că uite, că ce putem să facem? Am avut așa, chiar eram în Carei, tatuasem o tipă și a făcut ceva tatuaj deasupra liniei chilotului. Și am, e sigură? Da, că mie îmi place. Zic, bun, ok. 4 ani, 5 ani mai târziu. Știi, Clau, ai avut dreptate, știi că atunci am fost așa, oare ce am putea să facem ca să salv? Zic, da, eram sigur. Deci din astea n-aș mai face, dar n-ai ce face acum. Și ai refuzat vreodată clienți și dacă da, din ce cauze? Da. Păi, clienți care vreau să-și facă tatuaje pe buze, în interiorul buzelor. Ok. Sau în zone intime. Nu mă bag, n-am chef, nu e ok. Nu-ți stau tatuajele acolo oricum bine, e foarte dureros și nu mă bag la mizerie de asta. N-am chef. Deci în rest ești destul de flexibil. Da, nu, cât timp ești decent, n-am treabă. Da, nu, pe buză, în interior, nu mă bag pentru că și nu se bagă foarte multă lume. Nu că ai de capul meu ce mare lucru. Pur și simplu că e riscul de infecție foarte, foarte, foarte mare. 1 la mână, 2 la mână, nu o să stea tatuajul nici. Ori ai mega noroc și îți stă tatuajul 12 luni, ori n-ai noroc deloc și în 2 luni, o lună ți se duce jos, literalmente, nu e mai nimic. Așa că de aia, nu, alea sunt zonele care nu m-aș băga niciodată. În rest, e ok. Și acum vreau să intrăm puțin în partea asta tot de clienți, doar că ce ai recomanda persoanelor noi care vor să-și facă un tatuaj? Așa, de la Bă, să se gândească foarte bine, în primul rând, să fie foarte sigur pe ei că vor tatuajul și că nu se vor plictisi de tatuaj niciodată. Și cam atât. Să fie sigur că vor să-și facă tatuajul. Să fie majori, evident. Și să asculte de recomandarea, sugestia artistului.
să fie curat, să fie odihnit, să fie mâncat, hidratat înainte de ședință. Și cam alea ar fi chestiile. Să nu-și facă tatuaj numai așa de ochii lumii, să și-l facă pentru el. Sau, mă rog, poți să ți-l faci pentru ochii lumii, că este o chestie estetică. Dar cel mai important lucru e să se gândească foarte bine la ce vrea să-și facă și de ce. Și să nu se plictisească de model. Surprinzător, eu am avut clienți pe care i-am tatuat prima oară, a doua așa și i-am și acoperit. Deci mi-am acoperit propriile tatuaje și nu din cauza că, nu a ieșit bine, că au zis că, că m-am plictisit de ele. Ok. Și eram, what? Nu bine, bă. Și le-am acoperit cu blackout. Și după ce am făcut blackout, iarăși au zis că, dar mai vrem ceva și am pus alb. Am făcut niște chestii ornamentale cu alb peste blackout-ul ăla. Deci nu... Deja făceam glume pe seama lui. Deci că stai, că ne întâlnim peste 5 ani și o acoperim și asta și mai facem încă un... Deci, da, n-am avut și din ăștia. Și mă gândesc că sunt dificile aceste acoperiri ale tatuajelor. Nu e așa de dificil. Deși ai crede că a umple cu negru tot e ușor, dar nu e chiar așa ușor. Că e foarte greu ca să-ți iasă, să fie tot așa omogen, să fie negru saturat peste tot, să nu ai patch-uri cu saturație mai mică. Aia este foarte greu de realizat. În rest, ești așa ca robot automat, numai dai, negru în continuu. Nu trebuie să dai chiar. E o zonă mai sensibilă, să înțeleg. Nu, aici nu. La background o să ne distrăm. Da. E un background light, așa, cu culori light, deci nu trebuie să insistăm foarte mult. Nu insistă cât vrei tu. S-am zis, eu pot să stau 2 ore aici, să tot găsesc. Poți să stai, avem baterie la cameră. Da. Îmi place că băieții râd acolo în spate de mine Cum te strâng tu? Da. Dar ce, mă, că tatuajele nu dor. Așa, da, așa. Nu, degeaba, ai zone. Ai zone în care sângerezi, în care... Da, deci asta despre clienți, dar acum vreau să te întreb și despre persoanele care vor să fie tatu-artiști, care vor să facă o carieră din asta. Ce le recomanzi? Ce le recomand? Da, așa, în prima fază, cum... Le recomand să nu se apuce dacă nu știu să deseneze. Asta mi se pare cel mai important lucru din toată experiența mea și din câți ucenici au fost la noi la salon și câți au plecat și câte persoane cunosc care au vrut să se apuce și s-au lăsat și câte s-au apucat și câte mai fac chestia asta. E gen, dacă nu cochetezi cu desenul și n-ai cochetat niciodată, sau că nu neapărat că n-ai cochetat niciodată, dacă nu ai talentul ăla, chemarea aia la desen, ești cam... Poți să tatuezi, cunosc mulți care tatuează de 10-20 de ani, dar stagnează, au stagnat la un anumit nivel mediocru, basic de cartier și acolo vor rămâne toată viața lor. Față de ăla care desenează și face studii și a făcut probabil și o facultate de artă, acolo deja ai cu ce, acolo avem material. Deci, recomandarea mea este că dacă nu le ai cu desenul, nu te apuca. 2 la mână. Dacă stai prost cu răbdarea, nu te apuca. Și dacă n-ai răbdare, iarăși, e greu. Așa că riști să devii superficial, să nu-ți pese, să lași așa anumite tatuaje și nu o să fie ok. Altceva, nu știu, ar trebui să fii foarte social,
să sociabil, știi, să fii foarte friendly, să poți să vorbești cu lumea, să știi să agheți clienții, să ai skill-ul ăsta, să combini lumea, știi? Eu în 2015, 16, 17, eu ieșeam în Cluj, în oraș, în pub-uri și într-o seară câte 3-4 combinam așa rapid. Ce faci? Că tatuaje? Eu și eu vreau unul. Pac, hai, uite aici, pa. Și îi agățam pe toți. Și deci trebuie să ai și skill-ul ăla. Am avut ceva ucenic care desena incredibil de bine. Da. Era zeu, dar era foarte timid. Nu prea, nu știi, era foarte foarte critic cu el însuși, da? Și nu reușea nici cum, nu se băga pe client, nu... Și aveam altul care de-abia începuse să cocheteze cu desenul. Bă, dar avea un papagal ăla și avea o încredere în el, chiar dacă era la primele lui tatuaje. De obicei lumea e foarte emoționată. Ăsta cu încredere, că face nu știu ce, și îi lua pe toți, man. Și uite așa, ăsta a reușit să intre în piață și acum tatuează și evoluează, tot evoluează. Bine, se vede, se simte un pic că n-a făcut artele și că este foarte mult room of improvement și că nu stăpânește desenul și anatomia și așa mai departe. Dar are clienți, pentru că merge papagalul, e Și foarte... oamenii se simt bine cu el. Da, exact, da. Și face treabă bună, nu poți să zici că nu nici cel mai rău, dar nici cel mai bun. Dar are papagal și știe cum se combine pe toți și aia contează foarte mult în industria asta. Să ai papagal, să fii sociabil, să știi cum să iei clientul, să știi cum să vorbești, să ai răbdare, că lucrezi cu oameni și câteodată unii pot să fie foarte, foarte enervanți și indeciși și am avut colegi care au stat o oră și ceva pe punerea șablonului și la un moment dat au zis, boss, nu mai avem timp să facem astăzi, vii altă dată, pentru că într-o oră și ceva numai nu s-o decis să ia, că parcă aș vrea mai sus, că parcă aș vrea mai jos, că parcă aș vrea mai... Alții de mult și-ar fi băgat picioarele, știi? Deci, da, trebuie să ai răbdare, trebuie să înțelegi că succesul și faima, banii și toate astea vin în timp. Dacă n-ai înțeles astea, la fel, iarăși, nu te apuca. Nu te aștepta ca după un an de zile să rupi. Și așa, tatu-artiștii nu sunt cei mai bogați, că nu știu, poate dacă ești în state sau în alte țări din vest, unde pe o ședință sau pe așa iei câteva mii de lire sau 1000 și ceva, 2000 de lire sau de euro, da, atunci poți să zici că bă, ești plin de bani. La noi nu e așa. Nu? Nu. Și o saturație maximă pe piață acum, de tatuatori și de saloane. Și cu inflația asta, știi, prima dată ți iei pită în casă decât să-ți iei un tablou. Da. Așa că... Uite, ăsta e un mit legat de artiști. Lumea crede că dacă ești tatu-artist o să faci o grămadă de bani. Păi poți să faci, da. Dar trebuie în permanență tu struggle, așa, trebuie totdeauna să-ți faci, nu știu, să nu intri în confort. Deci confortul, cum am mai zis și alții, confortul ți-e cel mai mare dușman. Și totdeauna you have to upgrade your game în permanență, să fii la zi cu trendurile. Vezi că erau niște reel-uri pe Instagram, ca și tatu-artist, trebuie să fii și content creator, trebuie să fii și fotograf, trebuie să fii și video nu știu ce, trebuie să fii și consultant, trebuie să fii și artist, trebuie să fii și psiholog. Și psiholog și manager. Da, exact. Este cam hardcore și cam greu. E presiunea aia de pe media să postezi în continuu, să fii relevant, să nu-ți pierzi jocul, cum s-ar zice. Și cât te costă să începi să fii tatu-artist? Adică mă gândesc că... Bă, nu mult, puțin. Da? Puțin. Dacă vrei să faci acasă sau într-un salon, de regulă în salon nu te costă nimic, adică maxim să ai aparatul tău. Zic, cât costă aparatura, așa?
Poate să coste $50 sau $500. Poți să-ți iei aparat de 4.000 de lei și poți să-ți iei aparat de 200 de lei. În opinia mea, și cu ăla de 200 și cu ăla de 4.000 poți să faci aceeași treabă. Atâta că cu ăla de 4.000 o faci mai ușor, poate mai rapid și e așa un pic mai easy, să zicem. Dar tatuajul ăsta pe care ți-l fac acum pot să-l fac și cu un tatuaj, cu un aparat chinezăresc de 200 de lei. Poate trebuie să stai mai mult pe reglaj, știi, să-l calibrezi mai bine și să te chinui un pic așa cu el până îl aduci la zona aia lui unde toarce. Dar te pot tatua și cu ăla, la fel cum te tatuezi și cu ăsta. S-a demonstrat, nu e ca și cum ăsta de 4.000 folosește o altă tehnologie. Aia e același chestie de, știi, de culisare a acului, de sus în jos, nimic mai mult. Doar că e mai silențios, că e wireless, că e nu știu ce. Dar așa pot să fac și cu un bobinar de 200 de lei, la fel cum te fac și cu un aparat de 1.000 de euro. Deci nu e așa de scump. Ziceai înainte de ucenici pe care i-ați preluat voi. Așa. De când ați început să faceți asta și de ce v-ați gândit? Ultima oară când mi-am făcut tatuajul în 2018 sau 2019, aveați altă locație și nu știam să fi luat ucenici. Nici nu știu pe atunci cum eram, dar sigur aveam ucenici pe atunci. Ba, cam așa se intră într-un salon. De obicei faci ucenicie, înveți de la un maestru, să zic așa, și ucenicul ne ajută prin salon și noi îl învățăm. El fără meserie și dacă vrea și dacă îl considerăm că e ok și se ține de treabă, poate rămâne la salon, la noi mai departe, își face actele, tot să fie în regulă, în legalitate și după aia începe să continue să tatueze aici. Dar meseria asta așa se fură cumva, mă rog, într-o anumită măsură, să zicem 30%, 40% se fură, că după aia tu trebuie să o faci. Degeaba îți arăt eu că uite aici așa se fac umbrele, că trebuie tu să-ți dai seama, la un moment dat ție îți pică fisa, bă, uite că așa. Dar așa este, așa s-a obișnuit dintotdeauna să se facă ucenicie. Încă aici la noi e foarte bine și în ziua de azi e foarte ok cu ucenicia. Mai de mult era sclavăgie, deci era hardcoreală din aia. Dacă erai ucenic într-un salon, erai ultimul sclav, man. Nu, era rău. Deci ce făcea pe vremea aia atunci ca Păi lua șaorme, mâncare la toți 7-10 artiști care erau acolo, pune masa, dă așa. Bine, și acum se mai practică chestia asta, știi, dar așa cu bun simț, adică bă, du-te, adu-mi, te rog aia, du-te, pune aia. Dar mai de mult decât am înțeles, era hardcoreală, de dimineață până seara, ăla ajuta artiștii și era și comportamentul ăla de, știi, superioritate. Tu ești un nimic. Hai, fă aia, fă aia, fă aia, fă aia și ăla săracul băga acolo muncă de sclav, ore întregi. Acum e un pic mai lejer. Dar cam așa se face cu ucenicia. Sau te duci și îți faci cursul și scrii la toate saloanele și te rogi să te prindă, să te primească unul în salon. Dar, da, aveam nevoie de... Mai ai nevoie de ucenici, mai ai nevoie de un ajutor și tot așa. Cine se ține de treabă o să stea, știi? Cine n-are chef, cine are alt job, cine crede că poate să facă ucenicie, să se apuce de tatuaje, dar să aibă și un job în altă parte, se înșală maxim. Așa că... Da, e un job full-time. Bă, cam da. Adică trebuie să te dedici cumva. Altfel, n-ai cum să faci, să stai așa.
Vii și în weekend, ca și acum. Eu, dacă vin în weekend. Nu, zic că în general, ca și artist, mai trebuie să vii și în weekend și în libere uneori. Da, la Dacă bine, vrei, da, it's a fucking dream job. Nu poți să te plângi că vii tu un weekend când tu ai program, te trezești când vrei tu și vii la salon câteva ore și după aia mergi acasă și cam mai a fost pe ziua pe aia. Sau poți să bagi ca un animal, să lucrezi 8 ore și să-i dai greu. Poți și așa, dar de regulă e foarte, foarte relaxant, n-ai șefi, ți programezi tu când vrei, weekend când vrei, cum poate el, cum poți și tu, deci e foarte lejer. E un dream job, să fii tatu artist. Numai trebuie să te și ții de treabă, trebuie să fii și bun, nu poți să fii tatu artist, dar dacă nu ești ce trebuie, nu prea o să ai clienți și... Da, chiar să știi că chiar este un dream job, chiar și eu personal mă gândeam la un moment dat ce fain ar fi să fiu tatu artist, doar că eu nu pot să trag o linie dreaptă. Dar nu trebuie să tragi o linie dreaptă, de exemplu, poți să-i axezi pe ceva în care nu trebuie să tragi chestii așa foarte geometrice și foarte tehnice. Să te bagi într-o zonă din aia unde e numai interpretare, unde e foarte mult culoare, fără contururi drepte, știi? Adică am văzut pe net, este ceva tipă sau care tatuează și face tatuaje așa, toate doodles. Literalmente, tatuaje așa de vreo, zici că ai 12 ani, zici că ai 3 ani și începi să faci așa cu creionul colorat pe foaie și așa, foarte retarded. Și lumea aș face chestia, că e așa, mai modernist. Ai făcut tatuaje direct pe piele, așa, fără stencil, fără doar aparatul și atât? Da, am făcut și freehand-uri. În mare parte, mare majoritatea tatuajelor mele pe care le fac, o proporție e șablonul. Dar de foarte multe ori, pur și simplu îmi dau de lir și mă duc și fac ce trebuie să fie făcut. Și când ai preluat salonul, pentru că ai spus la început, ai fost chemat ca și artist la Black Sheep și apoi s-a schimbat conducerea și ai ales să îl preiei tu. Da, eu și cum că cine mai rămas atunci? 2-3 colaboratori. Exact. Cum a fost tranziția asta de la un tatu artist acolo la un salon la a te ocupa și de tot? Bă, a fost drăguț, e visul, știi? Să ai un salon, să fii propriul tău șef, e ok. Atâta că ocupă mai mult timp din, cumva, vedeam și pe net, niște oameni din ăștia, niște artiști care și owneri, cumva îți ocupă din timpul de a mai fi artist și că trebuie să te ocupi de aia, trebuie să faci aia, trebuie să faci contabilitate și birocrație și trebuie să faci stocking-ul și nu mai ai aceeași libertate cumva și același timp pe care l-aveai înainte, să te ocupi strict numai de tatuaje, dar tot e bine cumva. Ești un pic mai relaxat, mai asigurat și mai bine economic, știi? Nu mai trebuie să las procent, de exemplu. Da. Ca și artist, ca și colegii mei, lasă procent, ca și oriunde la saloane, e pe procent. Așa că nu mai trebuie să lași tu procent, e drăguț. I guess, dar nu. Asta mi-am dorit. Dintotdeauna. Și ai investit mult în salon? Bă, da. S-a investit mult bani și mult timp și sacrificii și, în mare parte timp, bani, multă muncă, dar știi cum e, când faci pentru tine, e altcumva. O faci cu plăcere. Și în ce ai investit cel mai mult?
Care sunt cele mai mari costuri ale unui sahal în afară de chirie? Exact, da, în Cluj. În afară de chiria în Cluj, da. Pe mobilierul și echipamentele. Aia ar fi. Dar ale iei odată, știi? Dar după aia consumabilele pe care le iei în fiecare săptămână. Și după aia timpul. Nu știu, mi se pare că oricum tu ții mobilier, după aia trebuie să-ți iei alt nou, să-l înlocuiești. Nu e ca și cum standardul ăsta sau scaunul ăsta să stea la nesfârșit. Trebuie să le schimbi, trebuie să-ți faci o reclamă, să-ți schimbi un logo, să-ți faci un rebranding, să-ți schimbi aia, așa. Deci cred că e în continuu o investiție în permanență. Dar cam aia e la început. E greu la început să îți trebuie, ai nevoie de imboldul ăla financiar ca să Ești trebuie să încep cu o anumită sumă de bani așa. Da. Ar fi suma aia de bani? Nu știu, nu m-a întrebat că la noi au venit din mai multe părți. Da, fiind mai mulți asociați. 10.000, 20.000, I don't know, de euro poate. Depinde de fiecare ce vrea și... Ce-i plăcut aici? Ai momentan încă e plăcut, da, când ajungem pe aici. Și te lasă-mi povestești toată viața ta, dacă vrei. Vezi, depinde și de cât de mare e salonul. Da. Că dacă ești numai doi artiști și au o încăpere în care se lucră, îți trebuie câțiva metri pătrați și aia e. În schimb, dacă sunteți 10, e un pic mai complicat, atunci îți trebuie o sală mult mai mare, chiria e mult mai mare, mesele, mobilierul și fiecare cu așteptările lui. Deci, da, lejer îți trebuie peste 5.000-10.000 de euro, I guess. Nici nu știu cât e. 10.000 de euro, 500 de milioane? Da, pe acolo. 500 de milioane... Mai mult de 10.000 de euro, clar. Acum, în ziua de azi. Nu, man, dar păi... Numai, știi, un pat de ăla e câteva 3.000-4.000 de lei, 5.000 de lei. Na, îți iei câteva din alea, ghiși ce? Ceva 10 de milioane s-au dus. Îți mai iei aparatele, îți mai iei scaune, nu știu ce, iar alte câteva 10 milioane. Și reclama luminoasă și noi acum trebuie să ne sosească. Până se face, până asta și scumpă în draci și aia și autorizații. Și... O reclamă luminoasă e foarte scumpă în ziua de azi. Da, este. Partea cu împodobirea salonului și investirea și să-ți iei tu scaune și mobilă și tablouri, aia e cea mai frumoasă. Aia e ultima problemă. La noi problema e, cea mai hardcore, cu birocrația, cu hârtiile. Deci acolo să fugi, să fugi. Deci, ferească bunul Dumnezeu. La noi cum se mișcă primăria și cum se mișcă toate instituțiile. Deci se mișcă greu, nu neapărat că... Se mișcă greu, da, foarte greu. Nu știu, parcă dacă n-ai pile, nu se uită la tine cum... Deci, foarte, foarte greu. Noi n-am primit odată, așteptam după dosarul pentru funcționare, anii precedenți. Păi n-am primit chestia aia că mi-a greșit mail-ul. Deci mi-a greșit mail-ul. Eu așteptam deja de luni de zile să primesc mail cu răspuns și la un moment dat, după câteva luni, am zis, hai bă, că să sunăm. Și când am sunat, dar nu știți că deja ați primit răspuns deja de câteva luni de zile. Serios, răspunsul este unul nefavorabil, că, iar evident, ceva chichiță, că o trebuit acordul proprietarului, dar și soției proprietarului, că e și ea, că nu știu cum.
Bă, deci, nu știu ce declarație. Bun, am refăcut. Iarăși mai fost altă chichiță. Și după aia, eventually, l-am primit, știi? Dar aia a fost numai una, știi? Deci, din 100. Nu, deci... La fel, iarăși, la DSP. A mers colega mea. Că salon, că nu știu ce, că bla bla bla. Da, zi-mi puțin ce acte și îți trebuie ca să deschizi salonul. Foarte multe. Păi, în mare parte, asta de la autorizația de la DSP, autorizația de la ISU, dacă ai nevoie, sau ori negație, dacă e suprafață mai mare de 100 de metri, ai nevoie de plan de evacuare și nu știu ce. Dacă e sub 100 de metri, ai nevoie de negație, cum că n-ai nevoie de plan de evacuare și tot felul. Așa, DSP-ul, ISU, la registru de comerț, firmă trebuie, nume, aia de avizul de funcționare. Contract de salubritate, contract de tot așa, salubritate de adelea cu deșeuri periculoase. Zi-mi puțin cum vezi următoarea evoluție a tatuajelor, următorii 5 ani, 10 ani. Ce ai văzut că lucruri noi au apărut? Bă, artiștii devin tot mai buni. Deci sunt foarte... Artiștii sunt foarte... o să fie tot mai mulți artiști. Tot mai multă lume alege jobul ăsta. Că e foarte... Mai ales pentru cei care termină artele. Cam toți deja se duc în direcția asta pentru că vede că e foarte doable. Practic e easy dacă știi să desenezi, e ușor să faci chestia asta. Ok. Și prinde la lume. Din nou, ți-am zis, piața asta tatuajelor de-abia s-o deschizi la noi. Nu e ca și la noi, nu e ca și în afară. În afară, în 2000, nu aveam nicio treabă, erau tatuați, era ok. La noi, de-abia atunci, știi, se deschise piața. Acum la noi, în următorii 10 de ani, o să fie tot mai bine, tot mai multe tatuaje, tot mai multe saloane, tot mai mulți artiști. Dar cred că o să ajungem în cealaltă parte, ca la cei de afară. O să ai salon la 50 de metri, doar că foarte puține vor fi foarte bune. Am înțeles. Deci o să fie multe, dar o să nu fie multe, foarte dar nu ca și foarte... frizeriile. Să zic exact, așa. da, e ceva de genul. O să vezi salon peste tot, dar o să fie foarte puține alea bune. Vreau să mai întreb ceva înainte să facem o încheiere. Spune-mi cum este o experiență să tatuezi dacă ai tatuat în afară sau la o convenție. Știu că se fac, nu foarte multe, dar destul de multe convenții în România de tatuaje. De exemplu, știu că ați fost la una la Brașov recent. Da, au fost colegii mei. Au și venit cu premii. Felicitări. Dar eu încă n-am fost, am vrut. Dar atunci când era faza cu Brașovul, a intervenit ceva la mine personal. În schimb, a fost într-un guest spot, în 2018-2019 sau ceva de genul, în Cambridge, în Londra. Ok. Și a fost minunat faptul că ei ziceau că nu prea am programări pentru că eram la început, nu aveam nu știu ce portofoliu, dar acolo se trăiește, am trăit din walk-ins. Deci ca ce e diferit în afară e că acolo se fac walk-in-uri, adică vine, cum ar veni acum lumea în salon, random, salut. Okay. Am venit să fac un tatuaj. Aici nu se întâmplă, la noi încă nu se întâmplă chestia asta. La noi trebuie programare și lumea de regulă doar pe programare merge în Romanica. Crezi că o să meargă și pe partea asta vreodată la noi? În timp, da. Poate în următorii 10-20 de ani o să avem și noi așa cultura asta și o să vină lumea să-și facă tatuaje așa random. Mai intră și aici, știi, dar să zicem câțiva pe lună, așa, care vin, mai ales străini, care vin, bă, uite, am venit aici, am dat pe Google Maps, salon, nu știu ce, am văzut review-urile, am venit încoace. Cam așa se întâmplă la noi. Dar pe viitor, da, o să fie tot mai bine, tot mai multe saloane, dar din nou, ți-am zis, puține care să fie și bune ce trebuie. Clu, îți mulțumesc foarte mult pentru că ai acceptat să
ne ajuți aici la podcast. Ba, și eu vă Felicitări mulțumesc. pentru ce faci. Mersi. Și până atunci, oameni faini, vă așteptăm la salonul Black Sheep Tattoo. Pentru programări căutați pe Instagram și până data viitoare faceți o tatuaje și rămâneți faini. Yeah. E bine? E bine.